bucuroși. Eu stat departe. Și au ridicat glasul și au zis: Iisuse, învățătorule, ai milă de noi. Când a văzut Iisus, le-a zis: duceți-vă și arătați-vă preoților. Și pe când se duceau, au fost curățiți. Unul din ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors, slăvind pe Dumnezeu cu glas tare. S-a aruncat cu fața la pământ, la picioarele lui Iisus și i-a mulțumit. Era samaritean. Iisus a luat cuvântul și a zis: oare n-au fost curățiți toți cei 10? Dar ceilalți 9 unde sunt? Nu s-a găsit decât străinul acesta să se întoarcă și să dea slavă lui Dumnezeu? Apoi a zis: scoală-te și pleacă, credința ta te-a mântuit. Amin. Prin fratele Beni Feieș vrem să mulțumim Domnului pentru timpul de rugăciune și cerem binecuvântare peste timpul care stă înainte și Domnul să ne vorbească mai departe. Amin. Dați mâna unul cu celălalt și spuneți-vă o binecuvântare în numele Domnului și apoi vă față. Slăviți-vă Dumnezeu pentru harul Său binecuvântat. Mulțumim Domnului pentru toți cei care sunteți prezenți la părtășie cu noi. Văd și persoane care nu au fost niciodată în lucrul acesta. Dacă este cineva nou între noi care n-a fost niciodată la noi la biserică, în părtășie, vă rog să vă ridicați în picioare, să vă cunoaștem, să spuneți de unde sunteți și cum vă cheamă. Eu mă cheamă Lucian, sunt din Brașov și e prima oară când sunt aici. Dumnezeu să te binecuvinteze, să te bucuri în părtășie cu noi la părtășie și Domnul să te binecuvinteze. Mulțumim frumos! Tuturor prezenți vă spun un bun venit în casa Domnului, Domnul să vă binecuvinteze. Vreau să vă anunț, fratele Ștreangu Vasile mi-a zis pe data de februarie 6, săptămâna aceasta care vine, sâmbătă va fi un protest în fața consulatului norvegian din Houston. Toate bisericile, toți românii, nu toate bisericile, toți românii din Dallas, Houston, de pretutindeni sunt chemați și invitați să participăm la acest protest pentru familia Bonariu și Dumnezeu să se îndure, să ne binecuvinteze. Cine vrea mai multe informații privitor la ora protestului, vă pot da mai multe informații. Va fi sâmbătă de la ora 6, săptămâna viitoare. Și zic Dumnezeu să lucreze mai departe. Peste săptămână din nou, luni, studiu cu tinerii, mari continuă din nou cu tinerii, studiu biblic, apoi joi repetiție cu worship-ul. Mulțumim Domnului pentru cei care s-au implicat la worship, Victoria, Christopher, God bless you. Încă este loc, toți cei care doriți să vă implicați în slujire, este loc și la Sunday School cu copiii până Simona se întoarce înapoi. Toți cei care aveți pe inimă și doriți să slujiți, vă rugăm să ne comunicați și zic Dumnezeu să fie slăvit în toate. Și apoi duminică de nou la părtășie de la ora 10, timp de închidare în casa Domnului. Nu uitați, vineri seara de la 7:30 ne-am bucurat la seara de rugăciune. În biserică aici ne-am bucurat împreună, în părtășie și Dumnezeu să ne ajute să participăm și la rugăciune, să ne bucurăm și să ținem aproape, mai ales în vremurile în care trăim, să ne rugăm unii pentru alții și Dumnezeu să fie slăvit în toate. Haideți pentru început să cântăm o cântare. Ne închinăm Domnului cu colecta, dărnicia înaintea Domnului și apoi fratele Denis are un cuvânt pentru noi, Domnul să binecuvânteze și apoi fratele Paul va vesti cuvântul Domnului. Domnul să fie slăvit în toate.